Nu uita că ăsta e visul tău. Nu, mamă. Asta e visul tău, nu al meu. Îți plac tocurile înalte și tipiciul. Ai fost regina balului, dar asta a fost în 1980. Suntem în 2023. Nu suntem la fel. Poți să-ți păstrezi clipiciul și tocurile înalte, pentru că, apropo, mă dor picioarele. Asta a fost tot. Am plecat. Maria Alexandra Andrei Ioana, unde crezi că mergi? Merg la KFC. Cel mai probabil o să-mi iau un meniu mare, cu 2 sosuri. După care o să merg la film și o să fac un TikTok, pentru că asta sunt eu. Am plecat pe bune. Maria.